trăiască paștanul. Ce să fac, bă, nu mă pot să zbură. Ce faci, bă? Acolo, acolo, ține-l! Pe el! La mers, la gaz. Aici, lasă la sus. Hai încoace. Nu în fața lui! Ale, urmărește, Ale! Urmărește! Hai, hai, haide! Fii atent! 3-0 până acum. Liber! Era Codruț liber. Era Codruț liber. I-a stricat ăsta. I-a stricat... Pas! Ce? I-a stricat antrenorul. Așa! Bine, Mario, bravo! Du-te în fața porții, du-te în fața porții. Aici după el! Du-te în fața porții. Nu mai ești, nu mai ești. Ia ta! Ia ta! Șută-l! Haide! Pas! Nu lăsa! Nu lăsa! Acolo tragi Silvile la poarta aia, nu acolo. Fii atent, fii atent! În spate! În spate! O iei pe lângă el și tragi. Așa! Uite-te mă la Alexu cum cere culoare. Uite-te, el... Asta e! Du-te, acum oprește. Bine, Mario, bravo! Silviule, își caută culoarul ca să du-te, primească. Silviule. Totul mari. Hai, Silvile, du-te. Totul mari. Hai, Codruț, hai viteză, Ia uite, ia hai uite. după el! Nu lăsa, oprește-o! Așa! Hai! Calm, calm. 1-1-1. Bună, bună! Du-te, Codruț, du-te, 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 du-te! Spate, spate. N-am văzut stop. Adică sunt destui. Urcă și tu, mă. Lasă! Ia ieși în el mare. Bravo! Fă-l. Bravo, bă, mare. Băi, Horea! Horea, ține pe partea aia, unde te duci? Hai, Silviule. Nu lăsa, nu lăsa! Alex, vină. Mai în spate, Mario! Unde te duci? Bravo. Bravo. Așa, așa, așa. Minutușe, minutușe. Te-a luat, măi! Așa, du-te! Lasă afară. Afară! Mai în față, Acolo ai ieșit, Băi, în față, ce cauți în în față. față? Poți? Ce faci, mai? Codruț cere minge acolo. Nu rămâne. Așa! Așa. Hai, la joc, luați la joc. Așa, la joc. Bine, mă, hai, mă, băi! Îl vezi pe partea aia, îl las singur! Pe măsă. Bravo. Alex, întotdeauna în dreapta lui Alesiu ca să poată să scoate la șut sau să-i dai un 2 cu el. De ce joc frumos? Al nu trebuie să joce pe dreapta, e să joce pe dreapta. De-abia. Da, te-ai văzut ca mine. Unde ai dat-o, băi? Da, băi. Așa cum s-au văzut acolo? Mariu, ești tată. Du-te! Bine, mă. Ia ta! Și totul mare. Așa! Aoleu, stai că nu mai mult aici. Ia-o, mă, cu tine, mă, ia-o cu tine, nu mai... Ține acolo. Bravo, băi! Lasă iasă, nu mai alerga. Hai cu țechinul, tată. Nu mai. Hai, urc! Hai!
Și du-te lângă el, Mari. Și Mari. Nu lăsa! Alex, treci mă în dreapta. A dat-o prea lungă. Haide, haide! Așa, Hai, Mari. Ajută. du-te! Du-te! Cu Augustin, cu Augustin, cu Augustin! Hai, Augu, hai, Gau! Șut, Augustin! Hai sus. Hai sus. Ce an sunteți? 2006. 2006? Bravo, băi! Hai, mă, ia luați la joc, mă. Pase, hai. Hai, Techine, fii atent. Și. Techine, fii atent la joc. Nu vor deschide mai mult. Oriar, fie în piept. Așa, tata. Nu, așa. Lasă, mă, lasă, alergim. Hai! Hai, ciu! Paul, ia la piciorul. Bate! Haide, pleacă! Nu, în spate! Hai, Mariu, tată. Hai, cu tine! Hai cu topoara. Hai! Urcă și dă ea. Așa! Ia uite. Dă-i! Hai, Augustin, pe ei. Hai, Augustin, bine. Hai, Mariu, intră. Gol, hai, gol. Bine, bravo, Rareș, bravo! Ia ta! Hai, Codrule! Bine, Ale! Bravo, Ale, bravo! Alex, mai sus, tata, mai sus. Veți în sus în pressing. Acolo greșești, dacă îi ține sus. Hai, Agustin! Hai, Maluța. Ține omul! Du-te, mă, ajută sus acolo. Mario! Vezi iotul în spatele tău acolo! Acum deranjează un pic soarele. Pleacă de aici, Alex! Alex, aici liber, uite! Du-te mai mult! Mai mult! L-ai luat! Ieși în el, tată. Ieși în el, că lăsa de spirit. Hai, dă-i! Hai, repede! Hai, Horia! Așa! Bravo, Ionuț, așa. Bate tu el. Alessio! Bine! Hai, încă 3 și a plecat acasă. Hai că nu mai poate! Hai pe ei că nu mai poate! Hai, repede acum! Hai pe ei că nu mai poate, copii, hai! Nu mai pot. Nici măcar atâta română. Hai pe ei, tata, așa Ionuț, așa, tata! Hai la minge, poate! Alex, dacă erai aici, Hai, vezi că nu poate, că hai, așa! Următorii fac ceapă, la carton! Hai, așa! Hai pentru vorba asta! Și tu la autobaz! Eu? rămâi aici, Alex! Eu zic la fotbal! Alex! Hai aici, mă, copile! Hai, ajută-l, ajută-l. Hai pe ei, hai! Vali! Mario! Ia-l piept! Îl ai acolo! Ai mai în față! Vali, invers, să-l vezi, așa! Vezi! Stai cu fața la el! Invers! Între el și poartă! Încă unul, băi! Hai, scoate-l de acolo, tată. Scoate-l de acolo. Haide! Dă-i oameni! Corner! E corner, băi! Corner! Urăciune, hai! Fii atent la nu lăsa! Hai.
Uite că-ți dai pe Du-te-mă una. în poartă, nu te dea în spate, bă! Hai pe ei că nu mai poate, hai că nu mai poate, hai că nu mai poate. Așa e Ioane. Du-te! Hai Horia, hai Horia, hai Horia. Alexe, urcă Alexe. Bagă piciorul, mă. Intră Mario la el, așa! Hai Alex, mai mult, mai sus. Hai respirați! Cap! Așa! Ține acolo! Hai l-a primit, Augustin, hai să l-a primit. Bravo, mă! Vali în față. Așa! Du-te, Augustin! Hai, hai! Bă, nu se poate, mă. Pune în poartă, pune în poartă! Pune în poartă! Nu-i nimic! Bine, Vali! Luați-vă oameni, stai mă rog! Mai în față! Ia-l în piept! Vali în piepturi. Te duci la cap! Cu fața la el, mă! Dă-i 3! Gol! Hai, mă! Hai, spate și de Aici, acolo! aici! Hai că plânge ăștia! Hai cu fața la joc! Hai, uite 10-le, tată, unde stai? Așa! Respiră, Augustine, respiră! Vali, acum e fata, da? Îi iei fata, așa. Așa de aici, așa de pe el! Hai! Du-te! Ce faci acolo singur? Sus, sus! Așa! Gol! Nu. Hai! Ale! Hai, Alex, scoate și dai și voi! Hai pe el! A fost? Hai băi, Alex, băi, hai! Bravo, mă! Hai, urcă și tu mai mult să-l ajute aici, în dreapta. De câte ori să-ți mai spun? Ține omul ăla acolo, băi! Căline! Acolo cu el! Mai zi! Acum! Du-te în față, dă-te în spate! Dă-te în spate! Hai, Vali! Bravo, băi! Nu înțeleg, la ăla ce s-a întâmplat? Că a fost din aur. Al doilea. A atins. Ia-l! Ia-l! Ăla, 5-ul. Hai să ieșim, nu știu, e de Hai, Nin, hai! Așa, așa! Bravo, băi, tăpărare! Pas, băi, Augustin! Rămâi în spate! Hai, hai! Hai la 10, tată, hai la jumate! Vali! Dar nu să se gândească că sunt niște copii. Dacă dita mai unul, stai să zici, deci mai poate. Hai, hai, hai! Hai, hai! Hai la gol, hai la gol, hai la gol! Bravo, mă! Hai la gol! Ia atent! Ține-l acolo, te dai! Du-te, stai jos dacă ți-i cap. Deschide-te. Nu! Fără șut! La minge, Augustin!
intra la el! Oh! E dreptate, nu? Urcă! Dă și cu stângul. Hai acum, urcă și tu, Alex. Cere! Du-te peste el, hai! Așa, Gustin, bravo! Du-te peste el! Bravo, Ale, bravo, tată, bravo. E joc, da? Urcă, Alexe. Bravo! Du-te, Ionuț! Du-te! Lasă, Marius! Ține acolo, băi, eu dă, băi, uite! Du-te, Alex, acum urcă. Acum, Alex. Respiră și calm. Mai poate. Alexia, Mai repede, Alex. Ziți, am venit aici, nu e rușine că sunteți aici la noi, chiar sunteți Suntem la asta, nu este tot ploiul, eu sunt numărească. Sunt numărească, de unde? Auzi, băi, nene, joacă copii, nu te-ai luat femei de aici, noi acolo. Pleacă, Alex, uite că ți era aici. Nu ți-ai vor destul că poți. Bravo! Du-te în spate, mai în spate. Băi, încolo. Prinde poarta, mă. Cere metri. Monica, vin cu fata la telefon, dacă ești. Fii atent! Hai, băi, tată. se zice căldura piciorului. Bravo, Nico! Hai! Bravo, băi, Marine, băi! Hai, Agu, sus! Bravo! Băi, Agu! Haideți, copii, hai, măduțe! Hai, Vlade, hai! Hai pe ei! Bă, ce căutați voi, băi, Florile? Gata? Hai, dă-i, la! Așa! Prins în triunghi, gata. Hai, Ștefanică, fii atent, du-te, Ștefane! Hai, Ștefan! Haide, băi! Driblează! Hands. Al doilea hands care nu-l dă. Așa, du-te, băi! Hai! Faul, băi! Adineaura nu era haut, acum ai penal? Ce arată, mă? Stai acolo, stai acolo! Hai, Cristi, fii atent! Stai acolo! Hai, Cristi, bă, dă-i! Aoleu, mă. Dă-i, mă! Șut, Cristi! Gol! Hai pe ei, tată! Hai pe ei, băi! Ridică-te, chiar voi sunteți cinci. Îmbează-ți cu mine așa! Băi, Alex, uitați-mă, tată. Hai, mă, lasă-l de golul. Haide, tată, hai un pic de caracter. Hai, Sami! Hai, mă! Deci noi dacă aducem 2 minute. Alex, Ține omul! Nu în fața lui! Mai sunt. Hai, du-te, iau cu tine! Iau cu tine! Du-te! Vladu, ăla e. S-a lungit. Alex, urcă mai mult. Ce-a fost, mă? Hai, Ștefan, peste ei, Ștefan! Unde ești, mă, frate? Era cu... Nu, a ieșit? Nu, eu n-am văzut. Am probat. Nu, a ieșit. Dar de ce fluieră numai ăla, mă? Să fluieră și noi, repriză, frate. Păi acolo n-a fost penalt, acolo n-a fost hands, acolo cu oameni, fluieră numai. Hai că mă aude și pe cap. Aia nu e problemă că scot. Du-te, Ștefane! Dați-o margine aici. L-ai luat, Ștefane, l-ai luat! Stai acolo tu! Așa. Urcă acum să-l ajut pe Alese. Au, de ce am lăsat? Nu lăsa! Urcă! Bravo!
Urcă, Alex! Bă, ce faci, bă? Bine, Ștefane, hai, Mario, calm! Tare! Hai, Căline! Du-te, Bravo, haideți, copii, hai, Codru! Hai, trebuie să primești, să dai la poartă! Te bine, stai departe de el! Hai mă, dă-i mă, dacă. Căline, bă, dacă... Șut, apărare! Bagă-te, Ștefan! Bravo! Pleacă de acolo! Hai, Codrule, du-te în față. Pleacă, mă, de acolo! Uite-mă că... Hai, Căline! Bine, bine. Dă-te în spate, dă-te în spate! Băi, Silviu, ține-te pe el! Alexia! Atât!